naiba, e deja blocat, e doar 70. Jesus Christ. Nu înțeleg. Mamă, deci, mic rant. Românii sunt efectiv pierduți dacă au gen de luat o curbă și în oraș și pe afară și mai mult de o bandă pe sens. Gen, mai uite cum se ține banda, nu înțeleg care e faza. Și dacă mai mult de două vrește, gen să... Pa! It's done! Gata, terminamentul, Jesus Christ! Cum să fie atât de prost la 7 dimineața, Doamne ferește! Călăna asta s-a dus. Ce asta mă scris? Evanghelis, băi! Nu Evanghelis, ce trebuie? Mai e asta. Care n-aveți pe așa. Unul, gagica asta a fost mega friendzonată de Aragorn, sărăcuța de ea. That sucks. Sucks to be friendzoned. Anyways, spoof, and he's gone. Asta e rip. What the fuck? Am făcut panul. Și apoi nu știam. Nu. Așa, plec în aventura mea dubioasă. Sper să fie bine. Am a bad feeling about this, mai ales că vine de căcat. Sper că nu plouă. Da. N-a fost cea mai bună idee. Ori fac dacă am avut idei proste, asta clar se numără printre ele. Jesus fucking Christ. Fuck! Oh, Jesus Christ. Uite ce-am găsit. Fix pentru tine. Când eram mici, bunica mea lucra în Moreni, unde am ajuns acum cu bicicleta, că nu sunt retardat. Anyway, lucra în Moreni la un muzeu, I guess. Nu știu ce era, un muzeu de artă fucking weird, nu știu. Și era peste apa asta. Era un bridge, cum se cheamă, o punte de metal ținută cu niște cabluri și nu știu, mereu trebuia să trecem din direcția asta unde era muzeul spre locul ăsta în care este o piață, sau a fost o piață, era o piață mai mare când eram noi mai mici și era highlight-ul zilei că să trecem pe punte, era foarte fun, dar acum s-a desfințat și acum sunt pe chestia asta care este noul pod, I guess. Asta era un fel de ale și avea bunica mea mai multe cunoștințe pe aici și mereu era ceva, o doamnă care băicuia niște chestii și mereu ne cumpăra de aici niște colaci cu susan mega buni, what the fuck. Anyway, încerc să caut muzeul în continuare. Am vorbit cu niște doamne și mi-au zis să au pe aici prin gangul ăsta, deci against my better judgment, fuck it. Și că este în paragină. Ok. Suntem adventurous today. Nu mi-am aminte să fi fost pe aici vreodată când eram mic. Da, fuck it. Anyway, cred că trebuie să încep să povestesc despre... Oare ăsta era? Man, I can't remember the look.
Anyway, este muzeul și aparent e paraginul din 2011 când a fost un incendiu aici și a ars că era dezafectat, să zicem, și înainte. Da, super creepy. Aș fi vrut să intru în el, dar nu știu dacă am cum. Sau să urc la etaj, dar fuck it. Poate data viitoare. Ok. Nu mi-a șters camera pentru că fuck it. Fuck it. Ok. Dacă un pic mai bine. Așa. Nu a fost cea mai bună idee să... De fapt, am crezut că nu e cea mai bună idee să vin aici să mă plimb. Dar acum a ieșit să rece. All good. La Târgoviște era frică dracu. Și am crezut să plouă. Și numai să mă plouă la meu chef. Anyway. Fac. Marți ne-a rugat un doctor care este gen available să vină cu el pe altă secție de CCV să panseze un pacient. Eu nu știam prea mult, a zis că să punem o grefă. Oi, ce bun asta. Așa. Și noi, evident, am ridicat mâna pentru că deci căcat să stau. Așa. Și mergem și îl pansăm pe pacientul ăla care era un pacient. Nu ne-a zis prea multe, nu știam prea multe despre el. Doctorul care ne-a chemat acolo să mergem cu el să-l ajutăm. Nu știa nici el prea multe, era doar un pacient aflat pe secția de chirurgie CCV, chirurgie cardiovasculară. Așa. Și nu știa de ce e acolo, presupun că cu o problemă cardiacă. Anyway, și da, ajungem acolo, era pregătit de externare și ne-a zis că are un defect pe antebrațul drept, nu știm de la ce are defectul, trebuie să punem o grefă. Și mergem, stăm de vorbă cu el, cu medicul curant și doctorul cu care eram nu întreabă prea multe și eu sunt la modul, cu doctorul ăsta nu prea lucrez, deci la modul pe pilot automat gen. Și mă după el întreabă, îi zice, ne vedem joi la internare, vă internăm și vă punem o grefă. Și da, ne-au zis cei de la, erau rezidenta și medicul specialist de la CCV și au zis, da, e pregătit externarea, este pregătit totul, pacientul e sigur, se poate opera, îi scriem acolo în externare că vine la voi și se internează și se grefează. Și da, eram la modul sigur, așa se întâmplă, totul bine. Și da, i-am luat și un aparat de presiune negativă, care era un fel de aparat, de obicei sunt astea care sunt la patul pacientului, care sunt conectate la priză și gen automate, electrice, whatever, și mai avem și unele care sunt așa portabile, să zicem, pe care le acționezi tu by hand. Trebuie să explic și ce este cu presiunea negativă și melena acum. Anyway, și îi montăm un aparațel de ăla, învățăm cum să folosește, trebuie pompat, whatever. Și zicem, da, ne vedem joi de dimineață, veniți pe secția de chirurgie plastică, vă internăm, vă operăm. Prost eu că nu am făcut anamneză, am avut încredere în frații mei rezidenți de pe altă secție să fie pacientul stabil și echilibrat și o să mă asigur că nu vorbesc ca televizorul. Să vedem. Iop! Totul bine. Așa. Deci am avut încredere în frații mei chirurgi cardiovasculari să fie totul bine. Așa. Și ce dacă am făcut eu? Am aflat despre el că a avut acolo un sindrom de compartiment.
la antebrațul ăsta. Sindrom de compartiment după angiografie de artera radială. Care nu știam că se întâmplă treaba asta. Presupun că o faci POC și după aia se extravazează pe acolo tot sângele din lume și sindrom de compartiment. Da. Anyway, fast forward până joi, când vine pacientul se internează și doctorul cu care lucram atunci la cazul ăsta, joia e ziua lui de operație, cam haos. Că avea mai multe intervenții de făcut și una și în generală, el nu face joia generale, face doar locale și era haos. Așa mi-a zis de dimineață Bogdan, tu ești ocup de pacientul ăsta. Și am zis, da, domnul doctor, sigur, nicio problemă, mă duc și explic, zic la anestezist să ne dea anestezie generală sau o redare, totul bine, nu se întâmplă nimic, cea mai ușor caz, nicio problemă. Și mă duc și stau de vorbă cu pacientul. Și miercuri l-am sunat, am sunat la numărul pacientului să mă asigur că vine fix la ora, adică să-mi aduc aminte odată, a venit la ora 7:30, ne internăm, ne operăm. Și îl întreb că nu, asta e procedura, adică așa ne zice doctorul ăsta să facem cu pacienții, să facem nu o scurtă anamneză, dar gen să ne asigurăm că și-a tratamentul și nu știu ce. Și îl întreb, sun și îmi răspunde fisul. Fisul. Și îl întreb, dar ce tratament mai ia el? Și a zis că nu ia niciun tratament, că n-are nicio problemă de sănătate. Și eram la modul, maybe nu știe fisul despre ce e vorba. Maybe da. Și am zis, nu bine, hai că am crezut că nu știe fisul și că el și-a tratamentul și că nu știu ce. Nu ni s-a părut nimic dubios la pacient marți când am vorbit cu el și nici la doctorul ăla. Adică era totul bine, seemingly bine. Așa. Vine joi, mi se dă foaia și mă duc să vorbesc cu pacientul și întreb, da, adică să fac anamneza a bit late. Poate am fost neglijent la treaba asta. Poate trebuia să mai trag de limbă pe aparținător și să-mi zică mai multe. Și văd și biletul de externare de la CCV, care nu era available cu o zi în urmă, sau n-am găsit un calculator și văd acolo, văd diagnosticele pentru ce a venit tot istoricul lui. El fusese la secția de recuperare la alt spital și atunci a avut un sindrom de angină pectorală, să zicem, pentru care l-au trimis la spitalul la care lucrez eu și l-au găsit cu un STEMI, amuția pe teritoriu anterior. Anyway, și au făcut angiografie și n-au găsit nimic. Era diagnosticul de pus STEMI Minoca, care este myocardial infarction, no occlusion, ceva, whatever. Adică au găsit under 50% ocluzie la ceva de genul și n-au pus stent sau ceva. Cred că așa e din understanding-ul meu de chirurg, I guess. Și evident că după ce l-au internat acolo și au făcut toate treburile astea, i-au dat și o externare cu un tratament. Și pacientul meu a zis că el nu ia niciun tratament, că el nu se știe cu nicio boală. Și pe lângă asta cu stemiul mai avea și ea cu dislipidemie și hipertensiune grad 3, risc adițional foarte înalt, pentru care el nu lua niciun tratament și avea mai multe medicații pentru el. Și da, asta a fost gen... A fost dubios să mă duc să vorbesc cu pacientul care era mega recalcitrant, adică bine, marți era super friendly, joi era mega recalcitrant, sincer, nu știu de ce, pentru că nu l-am operat la 8 dimineața sau ceva de genul. Deci nu l-am niciun tratament și eu am zis, bă, ceva e fișe, nu e, după STEMI trebuie să iei tratament. Adică măcar atâta știam și eu.
ca și chirurg, I guess. Anyway, și m-a speriat, îți dai seama, m-a speriat. Am zis că eu nu pot să prezint chestia asta la ateist, că îmi dă cu el în cap, îmi dă cu pacientul în cap și îmi dă și cu pastilele în cap. Și ne omoară și pe mine și pe medicul curent, adică pe medicul mare. Azi ne omoară pe amândoi. Și mă duc la medicul mare și zic, bă, ăsta nu și-a tratamentul, e nebun la cap, nu și-a tratamentul antiagregant, antihipertensiv. Și am zis, bă, e rău. Și mi-a zis medicul, du-te și prezintă pacientul la anestezist. Și am zis, ok. Și, anyway, încerc să-mi pregătesc cazul super bine, că am impresia asta, când cer un consult, chirurgii nu prea fac asta de obicei. Când cere cineva un consult, zice, pacientul meu are hipertensiune, veniți la consult. Mie nu-mi place așa ceva, mi se pare de căcat. Mi se pare ok că să vii și să-i zici, bă, toate antecedentele, exact ce probleme de sănătate are, pentru ce cer consultul ăla, să fie totul super bine, să fie totul aranjat, ca să știe exact ce, ca să nu mă înjure, ca să-mi iau înjurători. Basically that, că nu-mi place să mă înjure lumea. Anyway, și îmi pregătesc eu story-ul, zic na, și mă duc la anestezist, care era un anestezist cu care nu prea am lucrat până acum. E un anestezist nou care face oarecum o de-asta, cum se cheamă, un fel de replacement la anestezie. Avem aici ture de anesteziști care stau 3 luni de zile pe aceeași secție și ne dau anestezie la pacienți. Și acum doamna care era în tură, să zicem, sau care era programată, era săcărasă. Era în concediu sau ceva căcat de genul și a venit domnul ăsta care părea chill. Adică am avut experiențe mult mai rele, cum unul din urmă. Anyway, și mă duc la ăla, îmi pregătesc story-ul și îi zic de patologia lui. Adică nu mă ascund, adică n-am încercat să o coiesc, că de obicei mai fac colegi așa să coiesc ca să ne dea anestezie sau încearcă să fraierească, zic, hai să pișăm ochii puțin și să ne dea anestezie. Și nu, frate, îi zic, bă, ăsta a avut un STEMI. Când? Acum o lună. Și se uită la mine, din așa, gen, și vreți să-l operați? Am zis, nu, eram la modul, păi da, că e doar un defect mic tegmentar și nu neapărat generală și poate acolo o mică sedare și locală. Și ne-a zis, fix așa ne-a zis, păi, se uită la mine și zice, păi sper că nu și-a oprit tratamentul antiagregant. Și eram la modul, păi să vedeți, nici nu și l-a luat până acum. și bă, îi schimbă privirea, îi se schimbă fața, se uită așa la mine. Și se întoarce capul și zice, băi, voi sunteți nebuni. Și băi, am avut noroc că aveam masca pe față, cred că mă punea râsul. Că nu era funny deloc. Da, hai că măcar și eu, că trebuie să ajung și acasă, dau restul de story mai curând. Anyway, uși mi-l pe drum și să nu mor. Am un mega hill de crescut, de urcat. Hop. Asta a fost partea frumoasă din drum, care a fost downhill și ne-am obosit, dar nice. Nu cred să mă fie așa de mult, adică nu, mai sunt vreo 10 km, dar still a fost pretty fun. Peace. Anyway. Yes, nu știu ce m-a oprit aici. Am simțit nevoia să pauză. Da. Asta seamănă cu Oculus Sauron și mi se pare că e scris la fel, what the fuck.